17 februarie. Deja avem larve de trântor. Așa, hai să vă arăt în zona asta. Se pot vedea. Asta e cu puiet căpăcit, puiet căpăcit, puiet căpăcit. Aici avem ouă. Avem puiet care eclozează. Avem două culori de polen. În special alun, dar e și unul portocaliu. Nu știu de la ce-o fi. Probabil ceva păpădii. Așa. Asta e un ergon. Și asta e deasupra. Plin cu miere. Fără turte, fără stimulări, fără nimic. Doar ce-ar primi tratamente și mâncare în toamnă. Atât. Vine, se pare, o primăvară de vreme, dar sigur va fi cu valuri de frig, pentru că iarna a fost blândă.